Ok, acum că am înțeles ce vom crea, putem lua toată povestea asta ca pe un simplu exercițiu sau ca având aplicații practice, în sensul în care putem să punem această animație peste un video scurt, gen reel-uri, Insta Story și așa mai departe, pentru a oferi privitorului o percepție asupra duratei videoului. Evident, animația va fi realizată în Fusion și pornim de la ideea că există o înțelegere minimală a modului în care funcționează Fusion. Facem o nouă compoziție, 6 secunde, 30 fps, iar apoi dublu click pentru a merge în pagina Fusion. Aici avem Media Out, de care nu avem nevoie deocamdată și o să realizăm conturul prin adăugarea unui node background. Are culoare neagră, deocamdată o facem albă și adăugăm o mască, un rectangle și cu acest rectangle vom realiza conturul. Prima dată dezactivăm Solid și mergem la dimensiunea borderului sau a conturului și punem aici, de exemplu, 0,2. În cazul în care e deranjantă acea linie verde, asta, mergem la Show Controls și dezactivăm și activăm Single View. Dimensiunea acestui contur va fi 1 și 1 pentru a umple întregul frame. Aici vedem că folosind parametrul lungime, length, putem desena acest contur, însă la valoarea 0 apare acest punct din cauza că capătul conturului nostru este rotund. O să-l setăm să fie drept. Nu știu cum să zic altfel. Așadar, pentru a desena acest contur ne vom folosi de parametrul lungime. Însă vedem că începutul este în dreapta la mijloc. Noi vrem să înceapă aici, în stânga sus. Pentru asta va trebui să modificăm poziția de la care începe să fie desenat acest contur. 409, să punem 4,1, da? În acest moment, conturul nostru va fi desenat din stânga sus. Evident, pentru desenarea conturului putem folosi keyframe-uri pe parametrul lungime, însă noi dorim ca întreaga animație să se întâmple pe întreaga durată a compoziției, motiv pentru care vom folosi Anim Curves. Deci, pentru parametrul lungime folosim ca modificator Anim Curves. Mergem la Modifiers și vedem aici panelul ăsta de Anim Curves. Primul parametru care ne interesează este Scaling. Aici avem Scaling 1 și Offset 0. Animația se realizează procentual pornind de la offsetul 0 și este completă pentru că Scale este 1. Concret, dacă punem Scale, de exemplu, 0,7, vom observa că pe durata întregii compoziții animația se realizează începând de la 0 până la 0,7. Dacă punem, spre exemplu, 1 și aici punem 0,2 să zicem, vom vedea că animația este deja realizată 20% la frame-ul 0 și merge și se termină cu aproximativ 20% mai devreme. De fapt, ea continuă, dar nu vedem noi. Trecem la Timing. Povestea e oarecum similară. Time Offset 0, Time Scale 1. Dacă punem Time Scale 0,5, vom observa că durata întregii compoziții a fost înjumătățită. Dacă, de exemplu, mergem la 0,5 și schimbăm înapoi în 1 și aici punem, de exemplu, 0,5, vom observa că animația pornește doar de la 0,5, cum ar veni, adică are o întârziere în timp de jumătate din durată. Ok, acum că avem o înțelegere minimală a cum funcționează Anim Curves, deși poate deveni mult mai complicat pe măsură ce modificăm parametrii, vom încerca să modificăm niște valori. Spre exemplu, vedem că animația se întâmplă în sensul invers a celor de ceasornic. Noi vrem să fie în sensul a celor de ceasornic. Scale este 1, deci se întâmplă de la 0 la 1. Pentru a merge în sens invers, o să modificăm aici în -1. Și deocamdată avem
modificarea în sensul în care este așa cum ne-am propus. Revenind la valoarea poziție, vedem că am pus-o ca fiind 0,41 să înceapă din stânga sus. Dar această valoare este valabilă pentru un frame aspect de 16:9. Dacă, de exemplu, modificăm în Vertical Resolution, vedem că animația începe în alt loc. Cum putem noi face ca această animație să înceapă unde ne dorim noi, indiferent de cât este frame aspect ratio? Păi va trebui să folosim valorile de lățime și înălțime ale frame-ului pentru a-i spune Fusion-ului cum să calculeze respectiva poziție. Fusion oferă posibilitatea utilizării de formule, adică expressions. Pe site-ul whiptemplates.com avem Jake Whip's Expression Cheat Sheet. Aici avem o fițuică care conține expresii relativ uzuale în Fusion pe care le putem folosi. La Composition Settings vedem că avem comp getPrefs comp.frameFormatWidth, ceea ce returns the compositions width in pixels. La fel, cu height vom afla înălțimea. Putem verifica cum funcționează aceste expresii? Sigur că da. De exemplu, copiem, mergem înapoi în Fusion și folosim un nod text, expressions și aici scriem, de exemplu, 2 plus 2, enter, 4. Vedem că avem 4 și dacă mergem la Dual View și setăm textul să fie în stânga, ne afișează și aici. Hai să dăm paste la expresia copiată. 1920 pentru că este vorba de lățimea frame-ului. Mergem la Rectangle și anulăm această valoare de 0,41, adică anulăm offset-ul. Adică revenim la situația inițială în care animația începe în dreapta la mijloc. Dacă dorim ca animația să înceapă în stânga sus, trebuie să-i spunem Fusion-ului că offset-ul este egal cu jumătate din înălțime plus lățimea. Fusion permite definirea de variabile care să fie ulterior utilizate pentru a simplifica ceea ce scriem în câmpul expresiilor, respectiv a formulelor. De exemplu, putem defini variabila v ca fiind egală cu lățimea, însă Fusion are niște reguli în definirea variabilelor. Fiecare câmp de definire a variabilelor trebuie să înceapă cu 2 puncte. După definirea fiecărei variabile, trebuie să încheiem cu punct și virgulă. Haideți să definim și variabila înălțime. Acum că avem definite cele două variabile, teoretic vom putea folosi pentru a afla lățimea plus înălțimea, de exemplu, ca fiind v plus h. Dar pentru ca Fusion să înțeleagă că am terminat definirea de variabile, acest lucru trebuie comunicat prin return. Ce nu putem face? Păi, de exemplu, dacă am dorit să aflăm perimetru, care este lățime plus înălțime plus lățime plus înălțime, adică 2 ori lățime plus înălțime, acest lucru e incorect. Pentru că înainte de return, Fusion nu înțelege ce înseamnă v și h. A defini o variabilă prin alte variabile este imposibil. Pentru a defini perimetru, să folosim formulele pe care Fusion le înțelege. Abia acum perimetrul va fi definit corect și dacă vrem să verificăm, va trebui, spre exemplu, să mergem după return și să scriem p. Aceasta este momentan formula corectă pentru aflarea întregului perimetru al frame-ului pe care îl avem. Pentru a verifica, luăm întreaga această formulă și o introducem în acel câmp de text. Lățimea 1920, înălțimea 1080, asta înseamnă 3000, ori 2 ar trebui să avem valoarea 6000. Deci iată că formula funcționează. Revenind la ce ne interesează pe noi, trebuie să-i spunem Fusion-ului că avem nevoie de un offset care să fie egal cu jumătate din înălțime plus lățime. Așadar, cu această formulă vom afla valoarea acelui offset. Așadar, offsetul este 2460, dar dacă ne reamintim la Rectangle, valoarea poziției funcționează între 0 și 1. Asta înseamnă că Fusion lucrează cu numere subunitare. Cum putem să transformăm valoarea de 2460 într-un număr subunitar astfel încât să fie corect în Fusion?
Cel mai simplu este să percepem ca această variație între 0 și 1 ca fiind procentuală. Mai concret, dacă întreaga lungime a desenului, a conturului, este perimetrul, iar noi facem un raport între offset și perimetru, vom avea valoarea procentuală a acestui offset, respectiv valoarea subunitară. În câmpul de formule, va trebui să împărțim acea valoare de H2 plus V la perimetru. Hai să verificăm. Vă aduceți aminte de acel 0,41? Folosim aceeași expresie în rectangle la parametru poziție. Și iată că deja avem setat offsetul respectiv începutul conturului în colțul din stânga sus. Hai să vedem cu un frame vertical. Funcționează. Hai să vedem cu un frame pătrat. Funcționează. Așadar, iată că am reușit să facem ca această animație să înceapă în punctul în care am dorit noi și să fie dinamică, atât din punct de vedere al duratei, cât și din punct de vedere al poziționării punctului de început, și asta indiferent de lungimea compoziției sau de frame aspect ratio. Aspectul conturului din punct de vedere al culorii reținem că e dat de culoarea background-ului. Momentan este alb. Pentru a modifica această culoare, mergem la Solid Color, Four Corner Gradient și o să folosim aceleași culori ca în exemplul inițial. Acum avem exact aceleași culori pe care le-am folosit în exemplul inițial. Pentru a doua animație am duplicat compoziția inițială unde aveam poziția setată dinamic și lungimea setată cu Anim Curves. Ce se întâmplă dacă și la poziție folosim Anim Curves? Pare că e rezolvată treaba, nu? Adică nu. Trebuie observat că atât poziția cât și lungimea se modifică fiecare pe durata întregii compoziții, dar cu aceeași valoare. De asemenea, Anim Curves pe parametru poziție pare să fi anulat acel offset. De aceea vom pune acel scale offset folosit cu formula anterioară. Oare acum s-a rezolvat problema? Parcă s-ar fi rezolvat ceva, doar că atât lungimea cât și poziția sunt animate pe durata întregii compoziții simultan, dar de data asta cu acel offset de 0,41. Pentru a obține efectul dorit de noi, adică să pornească din stânga sus în ambele sensuri, conform animației 2, va trebui să folosim un principiu de tipul 2 pași înapoi și 1 înainte, adică pentru fiecare unitate de deplasare a poziției, lungimea trebuie să crească de 2 ori. Hai să vedem dacă de data asta funcționează. Da. Cu ambele animații dinamice, atât din punct de vedere al duratei cât și al frame aspect ratio, dacă dorim să modificăm punctul de pornire, trebuie să ne referim din nou la formule și la logică. Spre exemplu, să presupunem că nu dorim să pornească din stânga sus, ci din stânga jos. Asta înseamnă o înălțime plus o lățime plus o jumătate de înălțime, sau altfel spus, 3 jumătăți de înălțime plus o lățime. Hai să vedem dacă funcționează. Deci funcționează, pentru că totul ține de calcule și de gândire logică. Pentru că nu toată lumea se simte comod în Fusion, ar fi frumos un preset care să fie accesibil cu unii parametri din pagina de edit. În acest sens, vom crea un macro. Selectăm nodurile care ne interesează, click dreapta, macro, create macro. Îi vom da nume, de exemplu, border. Aici avem nodurile care sunt în partea de jos și parametrii lor. La rectangle ne-ar putea interesa border width, anume grosimea conturului. De asemenea, din pagina de edit am putea dori să putem schimba culoarea conturului. Deci la background mergem la color și setăm toți acești parametri care să fie accesibili din pagina de edit. I-am setat pe toți doar pentru a putea avea acces și la gradient, nu doar la o culoare simplă. Odată setările făcute, close, yes. Ni se oferă o locație de salvare la care vom reveni, dar deocamdată mergem pe desktop, border setting, save. Dacă mergem la effects, templates, edit, vom avea generators, effects, titles, transitions. Am vrea să punem acest preset în folderul de generators. Click, show folder și ne arată calea. În generators creăm un folder al nostru.
border preset în care să punem macro realizat. Acum mergem în DaVinci, Generators, Border Preset, Border. În pagina de Edit, Effects, Generators, Border Preset, Border. Dacă îl aducem aici, vedem că avem acces la modificarea culorilor, de exemplu, precum și Border Width. În afară de macrouri, adică fișiere cu extensia Setting, se pot crea fișiere cu extensia DRFX. În primul rând, trebuie să mergem la Efecte, Templates, Edit și avem așa, Edit, Effects, Titles, Generators, Transitions. Trebuie să ținem minte calea asta, Templates, Edit, Effects și așa mai departe. Pentru asta va trebui să creăm o structură de foldere respectând această structură și să schimbăm extensia. Odată ce avem folderul de Generators, ne putem face folderele noastre mai multe sau mai puține, vom zice Border Preset și aici vom copia presetul nostru cu extensia Setting. Revenind înapoi pe structură, mergem la acest folder Edit și îl transformăm într-o arhivă zip, căreia îi putem da orice nume, preset, border. Însă va trebui să schimbăm și extensia. Momentan nu se vede extensia, View, Show, File Name Extension. Mergem și schimbăm această extensie în DRFX. Acum vom avea un fișier pe care dacă dăm dublu click ne va întreba dacă dorim să îl instalăm. Da, și să verificăm. Templates, Edit, Generators, Border Preset al nostru, Border. În Edit, Generators, Border Preset, Border. La fel, dacă îl punem aici, avem acces la parametri și este dinamic din punct de vedere al lungimii. Totuși, mai este un parametru pe care probabil am dorit să îl accesăm din pagina de edit ca totul să fie ok, anume acel parametru de offset. Pentru asta am creat un nou control pe care l-am pus în partea de users la Rectangle 1, un slider pe care îl vom lega după caz fie de poziție la rectangle, fie de offset în Anim Curves la a doua animație și el va fi accesibil din pagina de edit pentru ca utilizatorul să-l poată modifica de acolo fără să mai fie nevoie să acceseze Fusion. Poate ați observat în unele situații că sunt niște thumbnail-uri, niște iconițe aici asociate cu preseturile. Fie că e vorba de preseturile din DaVinci, fie că sunt altele făcute de altcineva. Cum se poate face ca noi să avem asociată o iconiță cu efectul creat de noi? E foarte simplu. Trebuie să avem o imagine PNG de 104 pe 85 pixeli pe care să o asociem în același folder în care avem presetul. Iată că avem, de exemplu, asociat acel thumbnail, i-am spus noi thumb, cu efectul nostru border. Pentru ca asta să funcționeze, numele thumbnail-ului trebuie să fie identic cu numele fișierului .setting. Da, poate a fost puțin cam lung, dar măcar sper că am învățat ceva. Ca bonus, o să avem niște fișiere de download, fie că e vorba de fișiere .setting, fie că e vorba de fișiere DRFX. O să fie un link de download, așa ca bonus pentru că ați avut răbdare să urmăriți până la capăt acest video. Pa!